În punctul de trecere a frontierei, Giurgiu s-a prezentat pentru efectuarea controlului de frontieră, pe sensul de intrare în țară, un cetățean leton în vârstă de 51 de ani, conducând un ansamblu rutier. Conform documentelor de însoțire a mărfii, acesta transporta piese auto din Bulgaria pentru o societate din Ungaria, precum și 9 paleți cu semințe de susan destinați Letoniei. Cu ocazia controlului efectuat asupra mijlocului de transport, polițiștii de frontieră au descoperit că în compartimentul pentru marfă, în interiorul paleților, se aflau de fapt 25 de cutii de carton, în care era ascunsă o cantitate de 3350 de kg de tutun neprelucrat, pentru care nu existau documente legale. Întreaga cantitate de tutun, estimată la o valoare de 201.000 lei, a fost ridicată de către polițiștii de frontieră în vederea continuării cercetărilor. În cauză, față de cetățeanul leton, se derulează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de producerea de produse accizabile care intră sub incidența regimului de antredepozitare în afara unui antrepozit fiscal autorizat de către autoritatea competentă.